Bun găsit, doamne și domnilor, reîncepe handbalul românesc pe DigiSport și numai cel românesc și cel din Liga Campionilor, care ne vom revedea și reauzi din 26 ianuarie, atunci când CSM București joacă în polivalenta bucureșteană cu Ghior în grupele principale. Până atunci CSM București evoluează acum, iată, la Slobozia cu HM. Slobozia din localitate într-un meci din avans în Cupa României în optim, arbitrele partide Nicoleta Ionică și Alexandra Mărgărit. Atmosferă de mare sărbătoare aici la Slobozia, pentru că normal joacă CSM București. Iată formația din Slobozia pregătită de Gheorghe Covaciu, cu Ion Marchidanu, Georgescu, Pătuleanu, Enescu, Predoi, Oancea, Nicolae, Ivan, Burlacenco, Dăscălete, Toma, Inculeci și Sava. Sunt, spuneam, jucătoarele pregătite de Gheorghe Covaciu. De partea cealaltă, CSM București, cu Driștoiu, Frafjord, Gulden, Curea, Neagu, Jacobsen, Jorgensen, Englo, Iordache, Bazaliu, Manea, Curtoviș, Nion Blau, Ungureanu, Mehmetović și Grubisic. Hagman și Lobaci lipsesc din echipa CSM-ului. Hagman are o mică problemă la inghinal și nu a fost forțată pentru această partidă. Lobaci în recuperare după operația la genunchi. Ea va reintra în echipă în luna martie, dacă totul va fi ok cu recuperarea sa, care decurge în parametrii normali. A revenit Mehmetović la CSM București, după ce la sfârșitul anului trecut a jucat mai puțin, pentru că a avut o problemă la umărul drept. Ele Thompson se salută cu adversarii săi, din punct de vedere tehnico-tactic, de la Slobozia. Ele Thompson, medaliată și ea, alături de naționala Olandei la campionatul mondial cu bronz. Două campioane mondiale la CSM București, Englo și Nion Bla, jucătoarele Franței. Franța a învins, după cum știți, Norvegia în finala campionatului mondial, acolo unde România a pierdut în optimile de finală cu Cehia, după ce a condus la partida aproximativ 53-54 de minute. Și Adi Vasile se întoarce cu o performanță bună de la mondiale. El a fost secundul lui Per Johansson la naționala muntenegreană și a ajuns în sferturi. Locul 6 a fost pentru Muntenegru. Cei doi negociază acum un nou contract până în 2020, cu obiectiv calificarea la Jocurile Olimpice la Tokyo. Cele două echipe s-au întâlnit și în prima parte a campionatului. 37-29 pentru CSM București, vă aduceți aminte, la Slobozia, un meci în care foarte bine a jucat tânăra Ilie de la Slobozia, care în continuare este accidentată după probleme pe care le-a avut la genunchi, a pierdut și lotul național, perspectiva campionatului mondial. Interesant, cele două echipe s-au întâlnit și primul meci din anul precedent, în 2017, a câștigat CSM cu 32-25. Și acum începe partida din Cupa României între HM Unirea Slobozia și CSM București. Bucureștiul are primul atac pozițional. Neagu, Gulden, Curtoviș, Manea pe pivot, Curea în stânga și în dreapta este Udriștoiu. Curtoviș, fentă de aruncare. Gulden pasă cu pământul pentru Udriștoiu, care aruncă și ea dezechilibrată, dar scoate Mădălina Ion. Curtoviș, medalată și ea cu argint la campionatul mondial care s-a jucat în luna decembrie. Iată, în continuare o pleiadă de super valori confirmate la CSM București, jucătoare care au câștigat medalii la campionatul mondial. S-a jucat în Germania. Primul pozițional pentru Slobozia, cu Enescu în centru,
center stânga este Descălete, s-a angajat pivotul și fructifică Burlacenko pentru Slobozia. 1-0, Slobozia conduce pe CSM. Holden pasă pentru Ana Manea, faultată de Burlacenko. Slobozia a transferat și jucătoare din Rusia, este vorba de Iulia Cernova, care a fost trecută pe foaie la această partidă. Oricum, Slobozia are obiectiv diametral opus cu CSM București normal. Are nevoie să scape de locurile care duc în Liga Secundă și să se aseze pe 11-12 pentru a merge la baraj. Slobozia, acesta este obiectivul echipei. Gol înscris de Ivan Antoce pentru Slobozia, deci neagul ratase aruncarea precedentă. 2-0 pentru gazde. Golden. Neagu, Kurtović pentru Tristoiu, Golden și înscrie până la urmă Iulia Pușcaș și Cura de pe extremă. Primul gol pentru bucureștenice în minutul 3. În poarta Slobozii, Mădălina Ion, a fost o jucătoare la CSM București, care a fost împrumutată în sezoanelor la mai multe echipe. A pierdut Slobozia mingea precedentă. Neagu, Golden aruncă pe pătrundere păcălită Mădălina Ion, care s-a dus în dreapta, mingea ușor în stânga. 2-2, egalează Bucureștiul. Sala Sporton, în care se joacă meciul, a fost dat numele fostului portar Andreea Nica, care, după cum știți, a decedat în urmă cu 2 ani. Aruncă Enescu, scoate Paul Ungureanu, mingea pentru CSM. Golden. Pentru Kurtović, ajunge la postul său în extrema stângă și Iulia Pușcaș și Cura. Iată, se cristalizează o echipă tip, încet încet, la CSM. Probabil Hagman ar fi pe extrema dreaptă dacă ar fi 100%. Kurtović a vrut să o angajeze pe Ana Manea, pasă greșită, contraatac, alergă, dar nu prinde acea fază. Toma, cu numărul 92, face acum repriere, omul plus pentru CSM. Kurtović putea să pătrundă, i-a dat mingea pe Udriștoiu, care n-a putut să pătrundă. Golden. Kurtović intră mult în adversar, se aruncă la sacrificiu. Toma prinde Kurtović până la urmă. Gol pentru CSM, dar o problemă la o jucătoare de la gazde, care are problemă la mâna dreaptă. Este exact Toma în duel cu Ana Manea. Iată, a căzut pe braț. Nu, Kurtović este acolo. A căzut brațul tinerei Toma. Nordica i-a prins brațul lui Toma Subia. Se mai joacă alte meciuri în optim. Brăila cu Ciznădie. Corona Brașov cu echipă din divizia secundă. Zalău cu Slatina. Rapid cu Vâlcea. Roman cu Craiova. Bistrița Cluj. Și Galați cu alte formații din Liga 2. Spuneam, acest meci contează pentru optimile Cupei României. Descălete, Enescu, Ivan Antoce la 9 metri pentru Slobozia. A venit de pe extremă Predoi pe post de pivot, pătrunde inteligent și fructifică Ivan Antoce, fotbalistă de 26 de ani. Neagu aruncă pe întors în bară, atent Iulia Curea și recuperează. Rămâne Bucureștiul pe atacul pozițional.
Kurtovic pătrunde și înscrie Gulden până la urmă. Prima oară când conduce Bucureștiul la Slobozia, 4-3, pe ce gazdele au avut 2-0. A intrat și campioana mondială, Kamienga, în centrul defensivei, ordul de Gulden, Manea și Neagu, intermediari. Pasă printre Englo, a ținut-o pe Burlacenco, 9 metri Slobozia. CSM București va începe Liga Campionilor, grupa principală din postura de lider în grupa 1, adevărat la golaveraj față de Dior. Și înscrie Iulia Pușcaș și Curea. CSM și Dior câte 6 puncte, Rostov și Nicopin câte 4, Crim și Midland câte 2. Iată, fiecare echipă cu șansa ei de a urca între primele patru pentru a merge în sferturile competiției, acolo unde se va juca eliminatoriu, tur-retur, apoi câștigătoarele în Final Four-ul de la Budapesta, acolo unde CSM-ul a fost prezent în ultimele două ediții, odată locul 1, odată locul 3. Prinde Englo, dă drumul la contraatac, Curea liberă și înscrie pentru CSM. Începe Slobozia să greșească la pozițional și CSM-ul fructifică contraatacul. În cealaltă grupă principală, Vardar are 8 puncte, Metz 6, Ferencváros și Budapest câte 4, pe locurile 3-4, Bietingham din Germania 2 puncte și Thuringer fără niciun punct la locul 6. Timp de odihnă cerut de Gheorghe Covaciu. Deși pe suporterii Unirii Slobozia, echipă care în clasament este pe locul 12 cu 6 puncte, în fața sa Rapid locul 11 cu 9 puncte, sub ea pe locul 11 Clujul cu 5 și apoi Slatina pe 14 cu 2 puncte. Campionatul se va relua cu etapa 11-a. Etapa 11 va fi la mijlocul săptămânii viitoare. 3 meciuri pe Digisport. Apără Paula această pătrundere a lui Enescu. Aruncă din faul Tudor Stoiu. Miercurea viitoare vom avea la ora 17 Râmnicu Vâlcea cu Roman, apoi la 2 ore mai târziu avem Zalău cu CSM la 11.30 și la ora 20 Corona Brașov cu Dunărea Brăila. Prima etapă din noul an competițional. Kurtovic a primit de la Neagu și aruncă frumos în Nordica, bară gol. 7-3 pentru CSM. Intră din nou Toma cu numărul 92 și se înalță impetos aici Ivan Antoce și fructifică. La fel ca și în ultimul meci de cele două echipe, Interul dreapta, stânga cea Slobozii. Merge foarte bine, a fost Alina Ilie. Meciul trecut, acum iată este Ivan Antoce pe postul său. Revenit în teren, vă vedeți pe Toma cu numărul 92. Enescu, evitare pe braț de scălete, dar poate să o învingă pe Paula Angureanu. Slobozia a avut 8 amicale în pauza competițională, 4 victorii și 4 înfrângeri.
asta de 7 metri pentru CSM, a fost împinsă pe pătrundere Cristina Neagu. Vine să execute Izabela Gulden. Apără extraordinar Mădelina Ion în fața Izabelei Gulden. Slobozia spunea pregătită de Gheorghe Covaciu, care a împlinit și el 60 de ani. A fost handbalist la Minaur Baia Mare, dar și Naționala României, care a câștigat bronzul la Jocurile Olimpice de la Los Angeles în 1984. A antrenat în Liga Feminină pe Rapid, foarte mult timp a prins și pe Cluj, apoi a mai trecut și pe la Roman. Normal a fost și la Minaur Baia Mare. Ivan pentru Enescu, a intrat Georgescu cu numărul 9, întoarce Ivan pentru Georgescu. Enescu. Frumoasă feta pe pătrundere, dar a făcut pașa și până la urmă Ivan Antoce. Înscrie de pe extrem Aneta Prăvuțu Driștoiu, titulară și națională României pe extrema dreaptă la campionatul mondial din Germania. Pe cei să facă pași, ați văzut Udriștoiu la faza precedentă. Covaciu este antrenor la Slobozia după ce Dumitru Mușii a plecat de la echipă în etapa a treia. Echipa a fost învinsă de Brăila. Andreea Enescu eliminată, nu este de acord cu această decizie, cea mai valoroasă jucătoare a Slobuziei. Din nou 7 metri, a fost trasă de braț, mână la mână, ați văzut la reluare. Din nou Gulden, față în față cu Mădelina Ion, să vedem unde va arunca Gulden de această dată, pe ce a ratat prima încercare, acum de jos în dreapta și fructifică. A intrat la coordonare cu numărul 10, Pătuleanu, la Slobozia. În stânga a rămas Georgescu, venit de pe extrema dreaptă, Dragu. Pătuleanu pentru Ivan. Aruncă Pătuleanu pe scădere de nivel între două adversare. Scoate Paula Ungureanu, faza a doua pentru CSM. Oana Mana și-a luat poziția pe pivot, o ajută și Aneta Udriștoiu. Să nu au putut să dea pasă decisivă colegelor. Ne scrie până la urmă și Cristina Neagu în această partidă. A răspuns într-un interviu la Digisport, înainte de debutul de sezon, că avea așteptat să înceapă competiția. Asta a fost o pauză destul de lungă. 6 goluri pentru CSM în prima partidă de handbal a anului. Nu uitați, în weekendul 11-13 ianuarie avem turneul de la Bolzano pentru naționala masculină cu Italia, Ucraina și Feroe.
cine câștigă acel turneu merge în play-off-ul pentru campionatul mondial de peste un an. Pătuleanu pentru Ivan, depășit în exterior, este lăsat acolo de către Mirea Pușca și Curea. Faultată Ivan, 9 metri. Prepasiv pentru Slobozia, aruncă extraordinar Ivan în bara transversală. Anglo. Udiștoiu, Anglo pentru Neagu. Uldan, pătrunde campioana mondială și este faultată Anglo. Sotul său, Guion Sorina, a transferat anul trecut la Nantes, care joacă și în Liga Campionilor. Gol înscris de Isabelle Gulden. 4-11, atât după ce a condus cu 2-0, Slobozia n-a mai reușit să țină ritmul cu CSM-ul din București. 7 goluri pentru bucureștence în minutul 16. Toma pentru Pătuleanu. Ivan. Burlaceco pe pivot, nu este jucată. Georgescu pivotează, ținută de Oana Manea. 9 metri. Și a făcut culoare pentru a lua la poartă Pătuleanu, dar a fost blocată. Oana Manea pentru Gulden, Bazaliu dintre stânga. Între și Frafior pe pivot. Și Nion Bla la coordonare a schimbat multe jucătoare și pe Gbetovic pe stânga, în locul din Curea. Cam așa procedează Tele Thompson. Pasa se distanțează după minutul la 15. Burtovici. Bazaliu, fentă de pătrundere pentru Mehmetovici. Ea nu a jucat la mondiale pentru naționala muntenegrană. Gol înscris de CSM București prin Amanda Kurtovici. A început să dea drumul la braț, atare deja două goluri în această partidă. Cu Pătuleanu, Ivan, Toma, la intercepție foarte atentă, Mehmetovici, controlează mingea până la urmă, Frafjord, Mehmetovici, angajează pe Frafjord, a fost acolo Jakobsen pe recuperare, și galben Burlacenko, scotia din Ucraina, care a mai jucat la Galați și Craiova, Liga Feminină. Aruncă superb Bazaliu în vincul. Bazaliu și Madalena Ion, colegi la naționala feminină. S-a câștigat titlul mondial în Macedonia 2014. Pătrunde Georgescu, faultată de Frafjord. 7 metri și pentru gazde. În bară, aruncat Enescu, a recuperat Bazaliu.
cu Mehmetović. Ne umbla Kurtović, interul dreapta s-a schimbat la CSM. Și aici extremă pe acea parte, în rest 4 din 6 jucători de atac. Bate Bazaliu peste poartă de această dată. Încă 10 minute din prima repriză. CSM-ul are 9 goluri la Slobozia și acum rămân 8 pentru că a fructificat inteligent Toma. A așteptat-o pe Paula să atingă un cel și pe acolo a strecurat mingea. Voltată Kurtović. Nouă metri pentru campioane. Dacă Mehmetović e pe pivot, Niumbla nu poate să arunce la poartă, se apără bine Burlacenco. Kurtović încearcă pentru Niumbla. Ajata Mehmetović, recuperează până la urmă Frafio și fructifică Nordica. A încercat o repunere rapidă sportivele lui Covaciu. Georgescu n-a putut să o învingă pe Paula Ungureanu. A jucat acum pentru Kurtović. Niumbla rămâne în centru, Bazaliu în interstânga. Iese și Udriștoiu de pe extremă. Și a intrat Jorgensen în interdreapta și se duce în extremă Kurtović. Jucătoare care a jucat ultimul cariera sa extrema dreaptă. Lasă mingea Jorgensen ca să arunce la poartă pe pătrundere. A vrut să joace pentru Niumbla. Balon în aut. Aută pentru Slobozia. Din nou concretizează acțiunea stângacea Ivan Antoce. Lasă 14, Niumbla, pivotează, Flafio, Jorgensen, aruncă Bazaliu, este blocat adversare și corner pentru oaspete. Burlacenco este cea care a blocat. Niumbla, pasă grea pentru Bazaliu, se aruncă, sacrificiu incredibil, Jorgensen și a reușit să țină mingea în joc. Pivoți acum la Slobozia, a plecat în extremă Toma, s-a ajutat pe Burlacenco la 6 metri. Ivan Enescu pasă pe la spate pentru Burlacenco, sfaultată de Jorgensen. Pe site-ul nostru digisport.ro veți afla primele transferuri ale CSB-ului 2017.
Sava pe extrema dreaptă la Slobozia cu Menescu, pătrunde inteligent, apără Paula, dar a fost faultată Andreea Enescu. Șapte metri pentru Slobozia. Vine să execute Dăscălete. Gol înscris de ea, sportivă care a evoluat la școala Uros 81 din București, apoi și la Râmnicu Vâlcea, timp de Odine, cerut de Helle Thompson. Primul 7 metri ratat de Gulden și câteva întrebări de reportari, a zis-o pe Mădălina Ion și acum Paula Ungureanu în această ipostază. Se rea partida în finalul primei reprize. Opt goluri pentru CSM, mai sunt 5 minute și jumătate din prima repriză. Mehmetović, Bazaliu, Niombla, Jorgensen așteaptă pe pivot Frafior. Costă picior la Frafior din partea sală, mingea trimisă de Niombla. Enescu, Ivan, Sava. Înge prea înaltă Dăscălete pentru Burlacenco. Din nou atacă pentru Creștence. A încercat să aduce Bazaliu la extremă, dar n-a putut Curtovici să pătrundă. Niombla, Bazaliu, Jorgensen. Vine Mehmetović să ajute colegele pe 6 metri. Tot Bazaliu aruncă până la urmă și fructifică. 7-16. O aruncare peste Burlacenco, lângă bară. 9 goluri pentru campioane. Dăscălete. Enescu, schema 1, arată colegilor sale. Ivan. Cerează Burlacenco și aruncă surprinzător de la 9 metri, păcărește pe Paula, dar și pe apărătoarele din fața sa. Interesantă schema gazdelor. Trebuie să ieși puțin normal din tipare atunci când joci CSM București. Dacă tot evoluezi clasic, nu prea ai șansă la pozițional. Numbla. Jorgensen se înalță, aruncă, scoate Mădălina Ion. Un în plus pentru Slobozia și contraatac inteligent închis de gaz de prin Toma. Evoluție ok pentru Slobozia în fața campioanei. Rind bun are prin nume și al anului. Hamalul românesc. Jorgensen pentru Niombla. Aruncă din nou Bazaliu și învinge pe Mădălina Ion. Enescu a pivotat până la urmă, dar să se faultată de Jacobsen, aveți imaginea pe Amanda Curtovici. Argint la mondiale cu Norvegia, după finala pierdută cu Franța. Thank you.
aruncă pe evitare de scălete, dar nu poate merge pe Paula. 2 minute din această primă repriză. 8 goluri CSM față de Slobozia. A minge prea tare. A sărit aceasta peste Mehmetovic, venită de la Bazaliu. Tamponată pe brață, Ivan Antoce. Bianca Bazaliu a dat brațul să se ridice. Anuncă din nou pe pătrundere Ivan, cea mai periculoasă jucătoare la 9 metri pentru CSM din partea Sloboziei. Din nou Ivan pentru Scălete. Sava în prepasivă, Slobozia a vrut să pivoteze Enescu, dar a fost ținută de Jorgensen. Gol până la urmă înscris de Descălete. Repunere rapidă, Mehmetovic, Jorgensen, Iombla, cu Bazaliu, schimbare direcție, pasă la pivot, era Mehmetovic care a aruncat în transversală, recuperează Iombla și fructifică Franțuzoica. 10-18, ultimul pozițional pentru Slobozia în 14 secunde. Descălete. Enescu. Sava. Ivan. Aruncă printre două adversare și fructifică Descălete pe final de repriză. 18-11. CSM București conduce la Slobozia în optimile Cupei României Fan Curier, așa cum se numește competiția din acest sezon, revenind după pauză. Sparge rutina. Lasă cele 5 straturi să te ducă mai departe. Alune, ciocolată, napolitană, umplutură de lapte și caramel, tocmai scoase din frigider. Sparge rutina cu Kinder Maxi King. Pentru o viață sănătoasă, faceți mișcare cel puțin 30 de minute în fiecare zi. Simona Halep, Irina Begu și o galerie de milioane. România joacă în finala de dublu de la Shenzhen. Mâine, numai pentru fanii Digi Sport. În semifinala de la Shenzhen, Simona Halep și Irina Begu s-au aflat față în față pentru a șasea oară și și-au împărțit primele două game-uri ale partidei. Apoi echilibrul s-a rupt și în 39 de minute prima jucătoare a lumii a ajuns la 6-1. În setul al doilea, Becu putea egala la 4 pe serviciul adversarei, dar liderul WTA a salvat 2 mici de break și s-a distanțat. S-a terminat 6-4 pentru Simona, care ajunge în finală la primul turneu al anului.
I was strong enough just to stay there and to hit the ball stronger in the end, because I was just falling the energy a little bit. But I came back, I served pretty well in the last game and I'm really proud with my victory today. It was a tough one. După a șasea întâlnire directă, Halep rămâne cu doar un set pierdut în fața partenerei de dublu. Va juca finala împotriva Caterinei Simiacova în direct la Digi Sport 1, mâine de la ora 8. La mai puțin de 3 ore după ce au luptat pentru un loc în finala de la Shenzhen, Simona Halep și Irina Begu au făcut echipă și s-au calificat în ultimul act la dublu. Împotriva perechii ruso-germane Blinkova Gyöer, româncele au câștigat primul set cu 6-2, apoi l-au pierdut pe al doilea la tiebreak. Meciul a fost decis la super tiebreak, unde Halep și Begu s-au impus cu 10-6. Halep și Begu au ajuns la 8 victorii în 11 partide jucate împreună. În finală, româncele vor juca împotriva principalelor favorite, Caterina Siniakova, Barbora Krejcikova. Cele două jucătoare din Cehia vor încerca să le oprească pe tricolore din drumul spre trofeu, mâine de la ora 10:45, în direct la Digi Sport 1. Duelul este programat imediat după ce Halep și Siniakova își dispută finala la simplu. Jurnaliștii spanioli au găsit un scenariu prin care Messi o poate părăsi pe Barcelona gratis. Când a semnat noul angajament, starul argentinian a introdus o clauză prin care pleacă liber de contract în cazul în care Catalonia își declară independența, iar Barça este exclus automat din La Liga și UEFA Champions League. În noiembrie anul trecut, Messi a semnat un nou contract valabil până în 2021 cu clauză de 700 de milioane de euro. Acest lucru i-a adus lui Messi o primă de 100 de milioane care îi va fi achitată în tranșe. Jucătorul, care a cucerit 30 de trofee alături de catalani, are acum un salariu de 35 de milioane de euro. A rămas puțin timp până la startul celui de-al 230-lea episod din Merseyside Derby. Rivalele Liverpool și Everton se înfruntă în turul 3 din Cupa Angliei. Poate fi chiar meciul în care își va face debutul în tricoul cormoranilor, cel mai scump fundaș din istorie. Olandezul Virgil van Dijk a costat 85 de milioane de euro și este apt de joc pentru partida de pe Anfield. Jurgen Klopp refuză să anunțe dacă îl va titulariza. I can imagine that everybody is kind of desperate to see him on the pitch, but as for I said it before, from our point of view, it's no rush in the situation, and it's much more important how many good games he can play for us than how many and when it starts. Liverpool a înscris 16 goluri în ultimele 5 meciuri disputate. Duelul cu Everton se joacă astăzi de la ora 22 în direct la Digi Sport 1. Jose Mourinho a ținut să facă lumină înaintea meciului din turul 3 al Cupei Angliei cu Derby. Managerul lui Manchester United susține că își va duce la final contractul cu diavolii valabil până în vara anului viitor. Presa anunțase că portughezul este supărat că nu a primit mai mulți bani de transferuri. Because I don't behave as a clown on the touchline, it means that I lost my passion. I'm going to leave when the club wants me to leave, because I have no intention to leave at all. My intention is to stay and to work and to improve and to bring the club to where the club belongs. Eliminat deja din Cupa Ligii, Mourinho nu acceptă un eșec și în Cupa Angliei. Meciul cu divizionarea la secundă, Derby County, va fi astăzi de la ora 22 în direct la Digi Sport 2. Sport. Play, replay, play, replay, play, replay. Sparge rutina. Lasă cele 5 straturi să te ducă mai departe.
alune, ciocolată, napolitană, umplutură de lapte și caramel, tocmai scoase din frigider. Sparge rutina cu Kinder Maxi King. Ce faceți, mă, aici? Uite, plantăm brazi. Cum adică vă plantați brazi? Ce vă, nu știi? Păi Bergambier, Bergambier plantează brazi în pădure. Oh, ce tare! Ia da să plantezi și un braț. Iarna asta, savurează un Bergambier și contribui și tu la plantarea a 50.000 de brazi. Răcorim România! Prietenii știu de ce! Din nou la Slobozia, din moment în moment se rea partida dintre HM, Unirea Slobozia și CSM București în Cupa României la handbal în optimile de finală. Bucureștiul conduce la pauză cu 18-11, un ultim gol pentru Slobozia, marcat pe ultima fază. Bucureștiul s-a distanțat la jumătatea primei reprize și apoi Helle Thompson a schimbat mai multe titulare. Nu uitați mâine la ora 8 pe Digi Sport 1 finala de la Shenzhen între Simona Halep și sportiva din Cehia Caterina Siniakova, numărul 47 mondial. Tot pe digisport.ro puteți afla ce jucător a transferat și Craiova pentru 200.000 de euro. CSM a început cu cel mai bun jucătoare, Paula Anguran în poartă, Manea pe pivot, Gulden centru, Neagu stânga, dreapta Kurtović, lângă ea Udrișitoiu pe extremă și pe partea opusă Curea. Hagman și Lobaci lipsesc din lotul campionelor. Hagman cu ușoară problemă la inghinal, dar Lobaci în revenire după operația la genunchi. Enescu dă scălete, Burlacenco, din nou Enescu, Ivan, cea mai prolifică marcatoare pentru Slobozia cu 4 reușite în prima repriză. Ivan Dăscălete, Nescu aruncă Dăscălete, scoate Grubisic, pasă de contraatac în zona centrală, fructifică din nou Iuria Pușca și Curea. O jucătoare a fost nedreptățită multiple două competiții majore la europene și mondiale, când a fost selecționată. Că antrenorii s-au uitat mai mult la vârsta din buletin decât la cum a evoluat Iurea Curea în ligă și la cupele europene. Vă aduceți aminte la europeanul de acum și jumătate. Ce dezastru a fost pe extrema dreaptă. Câte ratări au fost acolo. Neagu nu mai știa cui să-i paseze acea parte a terenului pentru că nu mai avea încredere la un moment dat în colegele sale. Nouă metri pentru Slobozia. Burlacenco pentru Enescu. De scălete, în stânga sa este Toma, care a fost accentată în prima repriză. A avut șansa, nimic grav, când i-a căzut pe braț
Kurtovic, deviază Grubisic. Gulden deviază mingea spre Jorgensen, rămas în teren. Jorgensen, Gulden, Ion Bla la 9 metri pentru CSM. Cura Frafjord, Udriștoiu la 6 metri pentru CSM București. Gheorghe Covaciu, antrenorul gazdelor. Ion Bla a aruncat mingea în aur. Nu era pe acolo Gulden. Ivan Antoce aruncă previzibil pentru Grubisic, recuperează Burlacenko, blocată de Anglo prin semicerc. 7 metri pentru gazde, și scuze Anglo. Da, apără Grubisic și asta aruncare de la 7 metri în fața lui Dăscălete. Și Mădălina Iona a apărat aruncare de la 7 metri din prima repriză în fața lui Gulden, când i-a aruncat sus în dreapta. Copiii sunt ținuți în brațe, ați văzut, de părinți, pentru a le vedea la treabă pe cele mai bune handbaliste ale României. Glumim puțin, Slobozia are măcar această sală de joacă, merge pe teren propriu. CSM București nu are nici măcar sala proprie în București. București, un oraș cu un buget de peste 900 de milioane de euro, este în stare să construiască o sală polivalentă. Probabil nu s-au înțeles oamenii cu decizia că trebuie să coste această sală. Că stadionul de fotbal de la 100 de milioane a costat peste 200 de milioane prin acte adiționale. Poate așa se va întâmpla și cu sala, dar măcar să o facă. Este mai mare rușine ce se întâmplă în România în 2018 acum. Sau echipa campioană europeană a jocurilor, adică CSM-ul acum două sezoane și să nu aibă sală proprie. Jorgensen, Gulden, Ion Bla. Faultată Jorgensen de către Enescu. A aruncat Jorgensen în dreapta portarului, a scos de această dată Inculeț, intrat și ea pe teren în această repriză la Slobozia, fostul portar de la Zalău. Angaja pivotul foarte bine Burlacenko, a plecat rapid de lângă Anglo, care și-a cerut scuze colegilor și a fructificat ucraineanca. Ion Bla pentru Gulden. Jorgensen, Gulden, pasă cu mâna stângă, Ion Bla, depășire, pasă superbă pentru Frafjord, între două adversare, și gol pentru bucureștence. Spune de finala de mâine la Shenzhen între Halep și Siniakova, apoi este finala la dublu, tot la Shenzhen, între cuplul Halep-Begu și Siniakova sau Vitoria, să vedem cine s-a calificat în de pe cealaltă semifinală. Iar de la ora 11, finala de la Brisbane între Saznovic și Svitolina. A fost o semifinală extraordinară între Svitolina și Plișcova. 7-5-7-5, Svitolina a învins-o pe Plișcova. Această săptămână, 3 turnee de tenis în paralel, Shenzhen, Brisbane și Auckland. Săptămâna viitoare avem Hobart și Sydney.
încearcă să depășească Georgescu, blocată de Frafjord și Englo. Pătuleanu pentru Enescu. Înalță Enescu, aruncă peste adversare. În doi timpi reușește să ține mingea în joc Grubisic. Jorgensen pentru Gulden. Udrișteu n-a putut să atace culoarul. Pentru 38 în opinia de finală Cupei României. 20-12 pentru Bucureștence la Slobozia. Toiu de pe extremă aruncă frumos la colțul scurt și vinge pe Inculeț. Din nou 9 goluri pentru Bucureștence, cea mai mare diferență de scor între cele două. Enescu, Pătuleanu, Georgescu vine la combinație și Toma. Pătuleanu pentru Enescu, previzibil jocul Sloboziei. Aruncă Georgescu mingea deviată de Frafjord, blochează Grubisic. În faza a doua, bucureștencele foarte repede până la Udriștoiu, scoate foarte bine Inculeț. S-au repriat bucureștencele până la urmă. Extrema dreaptă, Zavă la Slobozia, Georgescu, Pătuleanu, Enescu, plimbă mingea la 9 metri, trebuie să înceapă acțiunea tactică acum când a plecat Burlacenco, Enescu aruncă peste poartă. Interesantă extrema dreaptă, iată joacă cu Ivan Antoce, cu Sava. Ivan Antoce cu câteva reușite, spuneam 4 în prima repriză. A intrat din nou Niombla pentru CSM. Cristina Neagu n-a mai intrat deloc în această repriză. Niombla pentru aruncarea sa. Mingea a intrat în poartă, a lovit bara de metal și a ieșit foarte repede. Gol pentru campioana mondială. Zece goluri acum pentru bucureștence, când mai sunt 20 de minute de jucat. Georgescu, Pătuleanu, aruncă pe evitare pe lângă Gulden, dar și pe lângă poarta lui Grubisic. Scrie și Jorgensen și time-out cerută din nou de Gheorghe Covaciu. Pe digisport.ro puteți afla ce jucător crescut la Barcelona, care a jucat și Liga Spaniolă, va evolua în Liga 1 în seria sezonul în februarie pe digisport și la ce echipă va juca acesta.
Slobozia are două victorii și un egal în Liga Națională, dar și 7 înfrângeri. Bucureștiul 10 victorii din 10 partide, 30 de puncte, Slobozia numai 7. Agață bine Burlacencu, nu poate să o vingă pe Grubisic. Curea pentru Vasaliu. Jorgensen, extraordinară combinația și Kurtović nu o poate învinge pe Inculeț. Foarte bine a ieșit Inculeț în întâmpinare. Nu mai are repere de extremă. Amanda Kurtović a ratat din acea poziție. Și Curea de pe zonă centrală la contraatac. La brațul drept al lui Inculeț, această minge, două parade fenomenale pentru Ana Maria Inculeț. O minge de pe extremă și o minge din poziție centrală, ambele din situație de 1-1 cu adversarul. Georgescu de scălete. Ivan Pătuleanu lasă inteligentă mingea la Burlacencu, atent ucraineancă, și a fructificat. Astăzi pe Digi Sport 1 vom avea și meciuri din Cupa Angliei, derbiul orașul Liverpool între Liverpool și Everton de la ora 22. În paralel cu acesta avem Manchester United cu Derby County pe Digi Sport 2. Dar și partide din Serie A, Chievo-Udinese la ora 19 și apoi Fiorentina-Inter la 21:45 pe Digi Sport 3, partidele din Italia. Pe Digisport 4 este rezervat basketului această după amiază. Trei meciuri de basket. A început la ora 11 derbiul între Dinamo și Steaua. Apoi avem Fenerbahce cu Baskonia din Euroliga și imediat după Real Madrid cu Maccabi Tel Aviv, derby. Această super competiție la 21:45. A mai marcat și Slobozia la atacul la precedent. Combinații între Gulden și Jorgensen. Kurtović ajută, aruncă Jorgensen mingea deviată de Burlacencu, corner pentru CSM București. Gulden blocată de scălete, prinde Oana Manea, se bate cu Burlacencu pentru minge, fault CSM. Vasaliu, Gulden, Jorgensen, Kurtović din nou se duce pe 6 metri în zona pivotului, cât pe aici Vasaliu să se împiedice în proprii pași. Aruncă acum mult peste poartă. Din nou Andreea Enescu, Costă Tâlvâc, a intrat la Slobozia, între dreapta cu numărul 11. Pătuleanu, de scălete, Enescu. Faultată jucătoarea gazdelor de către Jacobsen. A vrut să arunce pe evitare. De scălete se resimte de la mâna dreaptă Burlacencu. Ce gol a reușit până la urmă Slobozia prin Pătuleanu.
Grubišić nu și-a dat seama că mingea va intra în poartă, n-a avut nicio reacție și a cerut scuze colegilor. Jacobson se înalță și aruncă pe scurt. Păcălește pe Inculeț după combinația lui Jacobson cu Gulden. 15-24, am intrat în ultima jumătate a reprizei secunde între Slobozia și CSM în optimile cupei României. Blocată acolo Pătuleanu. Pătuleanu centru, de scălete stânga, Ionescu dreapta. Ivan depășește pe exterior. Mehmetović s-a dat 7 metri. Parame se încerc. Reluarea a confirmat acest lucru. De scălete aruncă în dreapta lui Grubišić și fructifică. O combinație de Liga Campionilor aici. Însă Inculeț n-a fost de acord cu golul, a blocat, dar Manea a fost faultată pe aruncare de Descălete. Combinație între Jorgensen, Gulden, Manea. Ați văzut infracțiunea lui Descălete, a tras o tricou pe Oana Manea și intră din nou Mădălina Ion în poarta gazdelor. Are un 7 metri scos la Gulden în prima repriză. Aruncă jos în stânga de această dată suedeza. Toma pentru Georgescu șează jucătorile Sloboziei, blocat acum Pătuleanu, 9 metri, Ivan. Toma se luptă în extremă cu Kurtović și Jorgensen. Cu mingea deviată de Manea, corner pentru gazde. Nu uitați, în 26 ianuarie CSM București devine Liga Campionilor, un meciuri cu Ghior de la Polivalentă. O grupă extrem de grea pentru CSM. A mai jucat cu Ghior, Rostov și Midland. Adresare venită din cealaltă grupă. Primele patru merg mai departe. Meciul între CSM și Ghior va fi la ora 20:30. Vineri, 26 ianuarie. Peste poartă a aruncat aici Georgescu. Probabil a încercat să arunce sub bară. I-a scăpat mingea tinerei jucătoare de la Slobozia. Fostă și pe la Craiova. Iumbla. Bazaliu, chiar dacă a aruncat abia pe al doilea pas, a reușit să întoarcă bine brațul, să fructifice. Oana Manea eliminată. Pus mâna adversarei
și a retras-o repede, dar tot a lovit-o aici. Cred că era Toma în circulație. Da, numărul 92 de la Slobozia. Două eliminări la București. Joacă 6 contra 4. Jorgensen și Englund încearcă să țină zona centrală. S-a dat fault în atac la Enescu. Cât de bine s-a apărat acolo Jorgensen, ajutat adevărat și de Kurtovic. A intrat Niombla la coordonare, iar în stânga este Cura, poarta goală acum la CSM, 5 contra 6. Blocată pe săritură Jorgensen. Cura din nou pe teren. Ieșise la schimbare ca să intre Grubisic la poartă. Mazaliu. Aruncă puternic și fructifică de la 10 metri Bianca Mazaliu, o jucătoare cu una dintre cele mai puternice aruncări din handbalul românesc. Plus 11 pentru București față de Slobozia, minutul 52. Grubisic de pasă de contraatac, Mehmetovic depășit în exterior greu, dar iată că intră mingea în poartă printre picioare lui Inculeț. I-a mulțumit Mehmetovic lui Grubisic pentru pasa inteligentă. Toma de scălete, Pătuleanu lasă mingea la Burlacenco, gol pentru gazde. Foarte bine joacă Pătuleanu tot timpul pentru pivot. Burlacenco atent, a fructificat mai tot timpul. 17-28, 7 minute jumătate din partidă. Din nou Drișitoiu pe extrema dreaptă la CSM. Reamintesc, Hagman ușor accidentat la inghinal, n-a fost forțat în acest meci. Iarăși combinație în 3. Rămâne liberă pivotul și fructifică Frafjord în acea poziție. Leanu nu mai poate să joace la Burlacenco, dă scălete pentru Toma. Anglo a prins mingea, dar fusese faultată pe Tuleanu, 9 metri. Ultimul timeout pentru Slobozia și a chemat Gheorghe Covaciu, jucătoare la margine. Câteva dintre paradele portarilor și în această repriză secundă Inculețcu,
mingea blocată în fața lui Curea la contraatac. Pe digisport.ro puteți să vedeți un portret al Siniakovei, adversara de mâine la ora 8 în finala de la Shenzhen cu Simona Halep. Aruncă și înscrie pe contraatac Frafjord, primul său gol din această poziție în partida la contra. Aruncă Pătuleanu mingea deviată în corner. Toma nu dă scălete pentru Pătuleanu. Ivan Burlacenco nu poate să pătrundă din acea parte a terenului. Sava minge în aut pentru Gazde. Pătuleanu arată schema 5 cu George Sale, de scălete, Pătuleanu, Ivan, s-a dus și Sava, al doilea pivot, minge aruncată de scălete, blocată de Frafjord, Grubisic, contraatac, prinde cu stânga, Mehmetović o păgălește pe Inculeț, care a plecat de lângă bară la scurt, încă un gol pe contraatac, Majdak Mehmetović, care pare să-și fi revenit după probleme pe care le-a avut la umărul drept. A făcut o pauză de aproape o lună și jumătate. Până la urmă, Burlacenco primește mingea de la Pătuleanu. Eliminată Frafjord pentru că a împins-o pe Burlacenco. A mers bine apărarea CSM-ului în această primă partidă anului împotriva Sloboziei și atacul ăsta s-a marcat mai mult de 30 de goluri. Cele două echipe se vor mai întâlni și în campionat. Peste două săptămâni blochează Grubisic la Sava. Niombla din nou pe teren la coordonare. Bazaliu, Niombla, Kurtović primește Nordica. Blocată Kurtović de către Descălete. 9 metri CSM, care are un minus, dar a scos portarul Hele Thompson. Se joacă 6 contra 6. Niombla pasă mult în spate la Kurtović. A încercat Nordica să scoată mingea, dar aceasta a ieșit să n-aud. Sava pentru Ivan. Pătuleanu în extrema stângă. Nu mai este acolo Toma. Aruncă de scălete, prinde până la urmă Kurtović în duel cu Toma. Rămân 14 goluri pentru CSM, pe inferioritatea bucureștencelor. N-au reușit gazdele să fructifice. Mehmetović. Bazaliu, Niumbla. Nici o jucătoare de la CSM București n-a avut probleme de sănătate, atât după acest campionat mondial din Germania. A fost teamă conducătorilor bucureșteni de o eventuală accidentare. Gol înscris de Niombla, n-a putut din curând să devieze. Toma pentru Ivan. Încă 2 minute din partidă.
Slobozia se pregătește și ea pentru duelurile cu echipele de nivelul său din Liga Națională, cu Slatina, cu Cluj, cu Rapid, cu Galația și Brăila, echipe care mai pot ajunge și ele la locurile de baraj. Mehmetović pentru Diștoiu, gol pentru CSM la acest contraatac 3-3. Slobozia, o echipă care a reușit să rămână în Liga Națională. Ce și anul trecut a fost la baraj, s-a schimbat și suprafața de joc. Obiectivul este din nou normal la se ocupe un loc de baraj, ca să nu se retrogradeze normal direct și apoi să se face șansa la baraj și acolo unde echipele de Liga Națională sunt oricum mai valoroase decât echipele care vin din Liga Secundă. Ultimul minut al partidei. Pasă greșită, CSM-ul a recuperat Sava. Burlacenco pentru Sava cu Ivan. Dăscălete în centru, joacă pentru Pătulanu. Dăscălete n-a aruncat foarte mult la poartă în această repriză. Niombla recuperează, contraatac, Begmetović de una singură. Înscrie din cădere, aruncare liftată, așa cum îi place Mutăne Grâncii. 18-34, încă 30 de secunde pentru ultimul atac pozițional al gazdelor. Ați văzut ultimele două acțiuni. După această partidă avem știri live, am scris în sfârșit și Dăscălete și apoi Fotbal Club și Fotbal European, după aceea Liverpool-Everton din Cupa Angliei. 34-19, victorie la 15 goluri pentru CSM București în Cupa României, în optimile de finală împotriva Unirii Slobozia. Sunt Costi Prun, vă mulțumesc că urmăriți handbalul românesc pe Digisport, rămâneți pe frecvențele noastre, la revedere!